În timpul dacilor, așezarea s-a numit Napoca. Ea a fost păstrată și de romani care au ridicat-o în anul 124 după Hristos la rangul de municipium. Clujul a fost menționat documentar pentru prima dată în 1173 cu numele de Clus, iar apoi cu numele de Castrum Clus în 1175 sau Castrenses de Clus în 1213. La 11 octombrie 1944, trupele române și germane au eliberat Clujul, respingând trupele maghiare și germane care controlau orașul. Clujul a intrat din nou în componența României în urma tratatului de la Paris din 1947. Din 1945 până în 1989, Clujul a trecut printr-o perioadă de guvernare comunistă, iar în 1974 numele orașului a fost schimbat în Cluj-Napoca. În acest videoclip vă propunem 15 obiective turistice din Cluj-Napoca. Este unul dintre cele mai reprezentative monumente ale arhitecturii gotice din Transilvania. Biserica a fost înălțată pe un teren care servise drept cimitir și unde exista o capelă dedicată Sfântului Iacob. Construcția s-a desfășurat în două faze. Prima a început în anul 1316 și a fost finalizată în 1390, urmată de o a doua fază între 1410-1487. În 1837 s-a început ridicarea actualului turn cu ceas, în stilul neogotic, de pe fațada de nord, fiind terminată în 1860. Turnul este al doilea cel mai înalt turn de biserică din România. Construit între 1774 și 1785 pe laturile unei curți rectangulare de către contele Gheorghi Banfi, este considerat a fi cea mai reprezentativă clădire în stilul baroc din Transilvania. Frontispiciul rococo are blazonul familiei Banfi și 6 statui ale unor personaje din mitologie, de la stânga spre dreapta Hercule, Apollo, Marte, Minerva sau Atena, Diana și Perseu. Palatul a găzduit ca oaspeți pe împărații Francisc I și Franz Iosef. Începând cu 1951, palatul adăpostește Muzeul de Artă din Cluj. În 1904 a început construcția noii clădiri în actuala piața Ștefan cel Mare, pe locul fostei piețe de lemne ale orașului. Lucrările au fost finalizate în 1906. Construit în stil baroc-rococo, edificiul are o capacitate de 1000 de locuri și 3 rânduri de logie. Prima reprezentație în limba română în clădirea Teatrului Național din Cluj a avut loc pe 14 mai 1919, iar primul spectacol al companiei de limba română din Cluj a avut loc la 1 decembrie 1919, marcând un an de la Marea Unire. Clădirea adăpostește atât compania Teatrului Național cât și Opera Română. În 1990, în nișele de pe fațada clădirii au fost amplasate statuile Thalia și Euterpe, opere ale sculptorului Vasile Ruzbatin. Este unul dintre cele mai vechi monumente de arhitectură din Cluj. Clădirea a fost construită în secolul al XV-lea și este amplasată în interiorul primei incinte de apărare aparținând vechii cetăți. Inițial a aparținut patricianului saș Ștefan Kolb. Conform unor altor surse, ar fi fost folosită și drept han, iar în 1740 a fost cumpărată de urbea clujeană, îndeplinind și alte scopuri, cum ar fi cel de închisoare sau de spital. În această casă s-a născut la 23 februarie 1440 Matia Corvin, fiul voievodului Transilvaniei Ioan de Hunedoara. Ulterior, Matia Corvin a devenit rege al Ungariei în perioada 1458-1490, fiind considerat unul dintre cei mai mari monarhi maghiari. Inițial pe acest loc a existat o mai veche biserică romano-catolică, prima din Cluj, ridicată în secolele 11-12, dar distrusă în timpul marii invazii a tătarilor. După distrugerea acesteia, pe locul ei a fost ridicată în perioada 1260-1290 actuala biserică. Lăcașul de cult a fost proiectat într-un stil romanic târziu. Până în 1557, în clădirea locuită regina Ungariei Izabela. Odată cu anul 1728, franciscanii inițiază o campanie de restaurare a bisericii, în care construiesc turnul din fațada vestică în stil baroc și refac interiorul prin boltiri tipic baroce. Din 1898, în fața bisericii se află amplasat obeliscul Carolina, după mutarea sa din Piața Unirii.
Parcul Cetățuia este situat în nordul centrului istoric pe un deal la o altitudine de 405 metri și are aspectul unui platou pe care a fost construită în secolul al XVIII-lea de către Habsburgi, prima fortificație de tip Vaubach din Transilvania. Astăzi, din fortificația care a dat numele dealului, se mai păstrează doar o parte din ziduri, câteva clădiri și două porți. Cei care ajung aici se pot bucura de o superbă panoramă asupra orașului. Pădurea Hoia Baciu este o pădure situată în partea vestică a municipiului. Pădurea este recunoscută datorită asocierii ei cu fenomene paranormale. În anii 1950, biologul Alexandru Sift a susținut că a fotografiat mai multe forme ciudate cu aspect nebulos. Ulterior a ajuns cunoscută la nivel mondial când în anul 1968 tehnicianul militar Emil Barnea a fotografiat ce susținea el că erau OZN-uri în Poiana Rotundă, în partea vestică a pădurii. Este un lăcaș de cult mozaic construit în perioada 1886-1887 în stil maur după proiectele inginerului feroviar Isidor Hegner. A fost grav deteriorată de către legionari pe data de 13 septembrie 1927, fiind ulterior restaurată cu sprijinul Guvernului României. Alte lucrări de restaurare au fost efectuate în anul 1951. În prezent este una dintre cele 5 sinagogi existente în oraș, fiind singura aflată în funcțiune. Inițiativa ridicării acesteia a aparținut episcopului Nicolae Ivan. Acesta s-a adresat încă din 1919 Consiliului Dirigent al Transilvaniei pentru a solicita un ajutor financiar necesar ridicării unei catedrale ortodoxe la Cluj. În 1920, episcopul Nicolae Ivan a solicitat primăriei clujene ca parcul din fața Teatrului Național să fie cedat pentru zidirea catedralei, cerere care a fost și ea acceptată. Sfințirea catedralei s-a făcut într-un cadru festiv la 5 noiembrie 1933, unde au fost prezenți regele Carol al II-lea și prințul moștenitor Mihai I. Este una dintre cele mai importante gări din nord-vestul României. Clădirea gării a fost proiectată de Ferenc Pfaff și a fost inaugurată în anul 1902. Din Garea Cluj pleacă mai multe trenuri internaționale spre gările Cheleti din Budapesta și Viena. Sunetul care precede anunțurile din stația de amplificare a gării este un fragment din marșul lui Avram Iancu. Teatrul Maghiar de Stat este o companie națională de teatru în limba maghiară și operă. Din cele aproximativ 8500 de spectacole prezentate de teatrul maghiar în perioada 1945-1973, un număr de peste 1200 s-au desfășurat în mediul rural, iar 900 în alte localități din țară sau din străinătate. Pe locul actualului teatru maghiar a existat inițial un teatru de vară clădit în 1874 după planurile arhitectului Henrik Zimmermann. În 1961, clădirea teatrului maghiar a fost reconstruită. Pe 13 aprilie 2007 a devenit membru al Uniunii Teatrelor din Europa. Până la acea dată, singurul teatru din România membru UTE a fost Teatrul Bulandra din București. Cu o vechime de peste 180 de ani, este unul dintre principalele spații verzi din zona centrală a municipiului Cluj-Napoca. În toamna anului 1912, Enio Ianovici, directorul Teatrului Național, a deschis un cinematograf în clădirea Teatrului de Vară din Parcul Central. În parc se află statuile unor personalități precum Antonin Ciolan, George Coșbuc, Liviu Ebreanu, Octavian Goga, Sigismund Toduță, ridicate după 1960, iar mai recent compozitorul, baritonul și regizorul de operă român Nicolae Bretan. Este prima biserică catolică edificată în Transilvania după Reforma Protestantă, totodată primul edificiu ecleziastic în stil baroc din fosta provincie habsburgică. La 13 martie 1718, episcopul Gheorghe Martonfi a așezat piatra de temelie a bisericii. Aceasta a fost sfințită în data de 13 mai 1725 de Ioan Antalfi, episcop romano-catolic de Alba Iulia. După ce ordinul iezuit a fost desfințat temporar în 1773 de către Papa Clement al XIV-lea, în anul 1776, împărăteasa Maria Terezia a transferat biserica, internatul și colegiul în proprietatea ordinului piarist. Sub clădirea bisericii se află o criptă cu 140 de locuri de înmormântare. Aceasta este o copie a lupei Capitolina din Roma, dăruită în anul 1921 de municipalitatea din Roma orașului Cluj ca simbol al legăturii de latinitate între Italia și România.
Între 1940-1944, din motive de siguranță, a fost dusă în municipiul Sibiu. Pe 29 noiembrie 2008, lupa capitolina a revenit pe socrul său de pe Bulevardul Eroilor din Cluj-Napoca, în fața Catedralei Greco-Catolice Schimbarea la Față. Acesta este situat în clădirea cunoscută și drept Casa Petrechevici Horvat. Începuturile muzeului datează din anul 1859, odată cu înființarea Societății Muzeului Transilvaniei, cu colecții de antichități și exemplare botanice, zoologice și mineralogice. În 1929, colecția de artefacte a fost transferată la Institutul Român de Studii Clasice. Așa cum v-am obișnuit, alte obiective turistice le veți găsi în secțiunea de descriere. Dacă v-a plăcut videoclipul, nu uitați să dați like și subscribe, iar pentru cine dorește alte trasee sau atracții turistice din România și din străinătate, desigur, apăsați pe următorul videoclip. Pe curând!